Acest reality show este despre țările de unde părinții pleacă și cum își iau copiii și le arată de fapt de unde au plecat sau ce au făcut. Și chiar am spus lui Alex, zic, fii atent că tot ce spui din momentul ăsta e proprietatea lor, tu spui, dar de fapt ei le pun ca să aibă, cred că să aibă priză la public și lumea să zică wow. Zici că nu se termina, venea prin casă, salut și au truse imense, salut, îmi pare bine și iară și unde încape? Deci au venit directorul cu mobila de la noi din sufragerie. Da. Au venit două persoane inițial să vadă cum e casa. Eu zic că Canada mi-a dat oportunitatea, dar România mi-a dat caracterul și sufletul într-un fel, știi? Deci... Sunt o româncă plecată de 20 de ani din România, locuiesc în Canada, lucrez în educație și în dezvoltarea carierei undeva în Ontario, Toronto. Sigur, mă numesc Alec Covaci, sunt fiul lui mama lui Gabriela Covaci. Eu născut în Canada, prima generație canadian, locuit acolo toată viața mea, crescut de părinți români, de un frate român și cam legătura între Canada și România pentru familie, de profesie pilot. Aplicația în acest proiect mi-a venit într-o lipsă de activitate în timpul pandemiei, când eram blocați în casă și nu prea aveam foarte multă activitate, eu sunt foarte activă în comunitate și am văzut că acolo își cerea că trebuie să aplici împreună cu un copil, dar copilul trebuia să fie născut în Canada și i-am spus lui Alec ce părere are, el iubește foarte mult România, deci chiar i-a părut o idee foarte interesantă și am aplicat. Despre interviu? Da, pe partea mea a fost vreo aproape 3 ore până să fie deadline-ul și mama spune cioc la ușă, auzi, am o idee, hai să plecăm la un show și eu mă uitam la ceas și spun, păi mai avem vreo 3 ore, hai, făm aplicația, eu scot telefonul, nu știu ce. Trece timpul, săptămâne se duc și una după aia mai primim e-mail-uri, corespondență, diverse și mai ai interviuri cu ei, mai trece timpul, mai încep să semnezi chestii și încet realizez, hopa, chiar chestiile se întâmplă, da? Sau mai e glumă, se pare că așa s-a făcut, deci dintr-o dată s-a simțit mai real. Eu am avut curiozitate și am întrebat chiar pe director când am ajuns în România, că și eu am avut aceeași curiozitate. De ce te alegi sau care e? Pentru că toți pleacă cu cineva. Deci trebuie să fie mamă, copil, tată, copil, nu contează. Și i-am pus această întrebare directorului, de ce, și a spus că au fost două lucruri care le-a atras atenția. În primul rând, unul a fost faptul că Alec, venind mic aici împreună cu mama în vacanțe, mama mea venea să ne ajute acolo cu el. Alec a ținut legătura cu copiii cu care se juca pe acolo pe la mama. Li s-a părut foarte interesant că un copil născut, crescut în Canada, vorbește, scrie și ține legătura cu copiii cu care s-a întâlnit acum 15 ani. Și cred că și al doilea lucru este tot al lui Alec. Li s-a părut foarte interesant faptul că Alec are o pasiune cu zborul de când era foarte mic și noi am vorbit acolo că asta este dorința lui ca să zboare cu tatăl meu, că asta i-a promis de când era mic. Nu știam dacă tatăl meu o să mai vină vreodată în Canada, deci astea au fost datorită lui Alec. Cam, nu știu, I guess so. Da, deci asta a fost și chimia între noi doi, adică nu pot să uiți și de asta, același lucru, deci... Și am realizat pe urmă, când am văzut de fapt tot ce s-a întâmplat și cum a decurs totul, că era foarte simplu ca ei să lanseze episodul cu România și cineva să dea un telefon să spună, wow, păi ai pus-o sau știi ce a făcut sau... Și mi-am dat seama că ei nu s-au riscat din secunda 1, adică v-am spus mai bine investim acum puțin bani și nu-i mai luăm decât... Și așa ne-au și spus că nu suntem încă, să zic așa, acceptați. Deci suntem în faza preliminară. Și pe urmă, cum zice Alec, ne-au făcut tot felul de alte interviuri și teste. O chestie care mi-a plăcut a fost cu telefoanele alea. Ne-a pus pe interviu față în față, în aceeași casă. Ne-a trimis mesaje pe telefon la fiecare de la el, ca imaginează ca un copac era el și mesaj la mama și la mine. Și eu trebuia să pun întrebarea care mi-a dat la mama și ea înapoi la mine. Deci noi nu am știut întrebările alea. Nu, și doar ne trimitea direct acolo. Erau diverse chestii. Una care îmi place
place și tot mă amintesc să găsesc, dar nu știu, trebuie să-l contactăm pe regizor să-mi spune. Era cum ai fi titlul, dacă ea scrie mama o carte sau ceva, cum ai dat titlul și am uitat, am zis ceva, dar îmi place foarte mult. Și totuși, nu știu. Deci întrebările erau, cred că ei vreau să urmărească cât de spontanie și cum o să răspunzi, pentru că noi nu am avut un script, deci noi vorbeam în continuu cum simțeam, să spunem, și cred că acolo toate întrebările erau foarte, nu neapărat personale, dar vreau să vadă cum reacționezi tu când venea mesajul. Chimia între noi doi, că era acolo, că sunt învățat și de la vărul meu și la fel, asta era, avem gen Caterinca așa friendly, știi, deci cred că asta a plăcut foarte mult și ne-a ajutat. Da, noi am fost foarte naturali, într-adevăr, deci nu am încercat să fim nimic roboți. Din păcate, acum, din ce știu, e doar continentul nord-american, deci Canada, America, cred că Mexic, probabil. Nu știu dacă vreodată se va lansa în Europa, sper, asta e pure decizia lor, dar din ce știu, acum e pe Prime Video, e pe Apple TV, este pe Roku, diverse canale de-astea se poate vede pe Super Channel. Americane și canadiene. Da, și mainly, dar, cam doar atâta știu. Și despre episod, noi suntem în sezonul 2. Sezonul 2, episodul 7. Episodul 7. Sezonul 2, episodul 7, care se numește România. Acest reality show este despre țările de unde părinții pleacă și cum își iau copiii și le arată de fapt de unde au plecat sau ce au făcut. Sunt foarte multe filmări. Noi am filmat în jur de 90 de ore pentru o oră. Doar ca să punem în perspectivă cam... Nici măcar 4-7 de minute. Și ei se uită foarte mult la... să spunem așa, ce e interesant. Deci filmează foarte mult și pe urmă văd un fir roșu al poveștii și aleg un fir roșu. În cazul nostru, pentru că eu sunt născută cu decretul și pentru că am trecut prin Revoluție și pentru că am povestit lui Alec de Revoluție, ei au mers, asta a fost de fapt povestea noastră, deși noi nu am știut că au filmat foarte multe lucruri. Ei urmăresc câteva puncte, să spunem, normal familia, deci să ai o conversație cu părinții dacă îți mai trăiesc, dacă nu trăiesc trebuie să mergi să ieși la cimitir, dacă sunt acolo. Am văzut și noi din sezonul 1 că ne-au trimis după ce ne-au selectat să vedem sezonul integral, să pui ceva cultural, deci ceva din să dansezi în cazul nostru, dar alții, de exemplu, au făcut mâncare și Alec a făcut mâncare, de-aia au ales, li s-a părut dansul mult mai interesant. Și să faci două surprize, deci să fie eu să-l surprind pe ceva pe copil și copilul să mă surprindă lucruri pe care tu nu le știi. Deci cealaltă persoană vorbește cu directorul, dar tu nu știi, deci efectiv ești surprins. Deci au câteva puncte, dar restul este pur și simplu cum natural. Și totul este natural, încă o dată. Nu am avut niciun script. Ei au lucrat cu o companie de aici, din România, din cinematografie, care au spus vrem să mergem acolo, vrem să închiriem un spot acolo, vrem să luăm un spot acolo și de ce știau specific ce vreau să facă și pe urmă printre astea am tot inserat extra care i-au folosit în alte momente din episod. În primăvara anul trecut sau pe la jumătatea primăverii. Nu, pe la jumătatea primăverii ne-au spus că am terminat toate verificările și că ne-au acceptat și că ne-au pe noi și a trebuit să le dăm 2 perioade de 3 săptămâni, deci niște sloturi de 3 săptămâni, când putem să mergem împreună, că trebuiau să ia bilete de avion și așa. Și am decis, pentru că Alec era în sesiune, era la facultate, am decis că o să venim în iulie. De-aia și suntem episodul 7, că mai e un singur episod după noi. Și să zicem așa, și înregistrarea a avut 2 bucăți. Cel mai mult am fost în România, 2 săptămâni am fost în România. Prima săptămână, de fapt doar 3 zile, 4 zile, am fost acasă. Deci au filmat la noi acasă, au filmat cu Alec la hangar, au filmat cu mine. Deci cam asta a fost o parte. Am filmat acasă, în Canada, cum plecăm și asta am filmat acolo. Noi am plecat într-o altă zi, normal, în România, dar am filmat ca și cum plecam în momentul ăla. Și pe urmă au fost cele 2 săptămâni aici. Am avut o singură zi, ziua în care am ajuns și efectiv ieșeam dimineața, deci la 8 trebuia să fim la breakfast, la 8 jumate veneau mașinile și până seara, la 10 jumate nu terminam. Deci eram în continuu. Prima zi era mai așa,
ne alergau pe acolo, încercam să ne ținem și ultima zi eram un pic mai smooth, mai... Da, e un mare șoc. Mi-aduc aminte când au venit toții acasă la noi să filmăm Da, prima asta a scenă. fost primul șoc. Și zici că nu se termina, veneau prin casă, salut, și au venit o truse imense, salut, îmi pare bine, și iarăși, unde încape? Deci au venit Mutat directorul cu... mobila de la noi din sufragerie. Da, au venit adus două camere persoane alea inițial să imense. vadă cum e Era- casa și pe urmă, când au început să facă filmările... Să ne când dea au- că acolo va fi o cameră, acolo va fi Da. o cameră și eu, cum va fi? O vezi tu cum încape, nu-ți fă griji. Și au început să ne aducă mobila, de exemplu, în centrul camerei. Fotoliul meu. Ăla nu, da, aia nu e bine planta, asta trebuie să o luăm. Scoate planta. Deci ei erau efectiv la ei acasă. E studioul lor acolo. Și era studioul lor și noi ne uitam așa unul la altul, că venise și băiatul cel mare și noi ne uitam așa unii la alții. Ne mutau lucrurile prin casă. Adevărul că ne uităm acum e și foarte frumos. Au început cu cine a făcut tabloul ăla, aveți nu știu ce, bun, atunci ăla trebuie... Deci ei vorbeau, nu puteai să-l dai jos, că mă rog, nu se putea, că rămânea poate vreo gaură în spate, nu rămânea de alt stil. Și a fost destul de stresant. Deci din punctul meu de vedere, pentru mine a fost foarte stresant că era casa mea. Pe urmă, cred că am fost mai relaxați cam pe la aeroport pe acolo, în momentul în care am ajuns la aeroport, când Toronto sau la la Toronto, da. Când ne-am dat seama că, să zic așa, cam ăsta va fi dinamica și că trebuie să învățăm că Am tot intrat timpul... în caracter. am zis, Exact, ok, sunt asta mă camerele în jurul nostru, Yeah. iar când am ajuns în România, când ne-am suit în mașina aia care avea camere peste tot și era și o cameră exact în fața ta, în locul, lângă șofer, venea tot timpul, ne-am dat seama că așa o să fie 2 săptămâni și o să ne obișnuim să fie așa. Pregătește-te. Putem să spunem, dar că really nu am fost plătiți, ni s-a dat un fel de diurnă, să spunem așa. Nu, pentru Ce? că aplică foarte multă lume și sunt foarte multe țări, nu? Și ei sunt, cred că sezonul 1 le-a mers foarte bine, dacă au trecut și la sezonul 2 mă gândesc, eu nu sunt un om de producție, dar mă gândesc că da. Și sunt foarte mulți care aplică, atunci ei nu trebuie nu au probleme ca să selecteze 8 țări, că atâta pun într-un sezon. Nu-ți oferă niciun onorariu ca să participi. În schimb, ei îți acoperă absolut toate costurile. Te iau de acasă cu mașina, nu te duce nimeni la aeroport, ai o limuzină care te ia, te aduce și fiecare dintre noi am avut o diurnă care a fost destul de, în afara faptului că noi aveam breakfast, lunch and dinner plătit de ei, aveam niște bani, să zicem așa, dacă vreau să ne cumpărăm o cafea sau un suc sau dacă vreau să mai facem ceva, care teoretic nu cheltuiai nici 10% din ea. Pentru că nici n-aveai când și deci ăia poți să-i consideri că-s bani care puteai să-i păstrezi. Dar nu am fost plătiți pentru show. Experiența, în general, este o experiență unică. Cred că pentru toată lumea este o experiență unică, mai ales dacă nu lucrezi în cinematografie. Am învățat multe lucruri din reality show. Acum mă uit altfel când e cineva la reality show. Am învățat, de exemplu, un lucru. În fiecare zi noi filmam 2 scene. Deci 2 scene care ele au combinat pe urmă separat. Dimineața filmam ceva, făceam pauză și după amiază filmam altceva. Aveam microfoane în continuu pe noi, deci tot ceea ce spuneam de dimineață până seara deci a fost un lucru care ne-am dat seama, asta mi-am dat seama și chiar am spus lui Alex, zic, fii atent că tot ce spui, din momentul ăsta e proprietatea lor, kind of. Și un alt lucru, în fiecare seară, mergeam într-o cameră, se numea Interview Time, unde o oră directorul își luase notițe în cursul zilei ce ai zis și pur și simplu mergea pe niște idei care te făcea să push the red button, cum spunea Alex. Deci, Te făcea foarte emoționat. da. Avea un fel ca la telecomandă la TV, apăsat și tu dădeai. Începeai să plângi, da. Deci sau se Era- întorcea în punctul ăla. Și ei, din interviul ăsta, apropo de ce am învățat, tu spuneai lucruri și le spuneai natural, nu că vorbeai și spuneai despre copilăria ta sau despre viața care ai avut-o sau de ce ai vrut să pleci, când te-ai gândit prima oară să pleci, cum ai plecat. Și tu povesteai, că povesteai era foarte frumos și foarte din suflet, nu? Pentru că și ei au luat fraze care eu le-am spus cu totul și cu totul în alt context, dar lor li s-a părut mai interesant cu o altă poză, care iarăși a fost ceva ce am învățat
reality show, că nu tu spui, dar de fapt ei le pun ca să aibă, cred că să aibă priză la public și lumea să zică wow, ce interesant. Acum nici că nu e prea diferită din ce vorbeai, gen, adică nu că chiar iau total din context, super, dar poate 80-90% din ce era chiar contextul original, știi? Nu, de exemplu, spui tu ceva și folosești pentru total alt poveste, adică nu e similar altă poveste, dar nu să spun gen că îți ia cuvintele și le folosești altundeva, kind of ține în legătură similar de aceeași poveste. Spui o poveste și alta care sunt legate de împreună, dar folosește un cuvânt acolo în povestea aia, like kind of makes sense într-un fel, știi? Pe care Era face interesant. sens pentru ei. Yeah. Da. Ideea mea asta a fost de la început, eu asta am vrut, am mers foarte mult să arătăm faptul că un copil care e născut, crescut acolo, vorbește, scrie limba părinților, care cred că este un lucru care cred că toată lumea ar trebui să vadă importanța acestui lucru. Alec iubește foarte mult România și el e foarte încântat ca să vorbească despre România, deci iarăși pentru noi era ceva foarte natural. De la început, eu chiar când am vorbit cu directorul, când am plecat, chiar le spuneam, vreau să luați foarte multe cadre care să arate, noi avem locuri foarte frumoase. Când am plecat din Ploiești, locul unde eu am crescut și m-am născut, și am plecat spre Mândra, unde am filmat partea culturală, chiar și locația care am ales-o, eu am ținut foarte mult să mergem acolo pentru că era atât de frumos, atât de unic, era exact doamna cu care Alec a țesut, am vrut ca Alex să facă ceva, deci nu ceva așa care să fie scripted, deci tot am vrut să fie foarte natural. Și acolo la Mândra, Alina chiar ne-a adus o bunică de 93 de ani care a țesut cu Alec. Pentru ea a fost wow. Când ne-am venit de la Ploiești la Brașov, eu am zis nu vreau pe Valea Prahovei, că știam că Valea Prahovei nu era ceva. Și am zis nu vreau să iau pe Cheia și ne-am oprit și au luat foarte multe, ne-am oprit de multe ori și la Muntele Roșu și... Acum să zic și eu rapid, nici măcar pentru audiență, dar și pentru ei. Mi-aduc aminte foarte multe ori era în scene de mâncare după ce terminam și mâncase, era doar liniște, era tăcut, s-a auzat doar cuțite și furculițe atât și wow. Dar și acolo prin, cum ai zis, la Cheia sau nu? La Cheia, la Muntele Roșu. Când se oprea și se pierdea pe acolo, pe priveliște, era unul din ei care avea o dronă și zici că era copil mic, și filma munții, se ducea pe acolo, andala. Deci erau și ei uimiți și îmi părea foarte bine să văd, știi, mai ales că, da, eu țin foarte mult la amândouă țările mele, dar eu zic că Canada mi-a dat oportunitatea, dar România mi-a dat caracterul și sufletul într-un fel, știi, deci... pentru mine înseamnă foarte mult cultura, că e o parte din identitate și foarte mulți din prietenii mei vorbesc românește, dar înțeleg, dar mai răspund pe engleză mai mult și eu chiar mă străduiesc de când eram mic, am zis că nu vreau să pierd asta pentru că recunosc importanța ce înseamnă să poți să fii bilingual sau la un moment și trilingual sau cât de vrei, e important. Te ajută intelectual vorbind, deci eu am ținut legătură cu asta de când eram mic și l-am vrut să uit. Pentru noi a fost o experiență unică, pentru că era, apropo că spuneam mai devreme de ce am învățat, noi când am aterizat, în prima zi când am aterizat, din păcate mama s-a internat în spital și eu vreau să mă duc la spital, normal, și natural m-am dus și le-am spus, uite, aș vrea să mă duc până la spital, dar o să mă duc, mă întorc și aveam să zic așa, office manager, noi am venit cu o echipă destul de mare din Canada și s-a uitat așa la mine, este o doamnă, și s-a uitat la mine și a zis, tu nu poți să pleci din hotel. Și am spus, cum pot să plec din hotel? Că totuși am o vârstă, nu o să mă pierd în Ploiești. Și a zis, nu, tu nu ai voie, tu nu mergi decât cu mașina care am luat-o noi, o mașină care avea camere și aia peste tot, nu mergi decât cu mașina aia, nu mergi decât unde mergem noi, nu mănânci decât deci nu mănânci în restaurante unde să te deranjezi la stomac sau știu eu ce să faci. Și eu atunci m-am uitat așa la el și am zis, da, de ce? Că nu să pățesc nimic. Și a zis, nu știm, și dacă tu pățești ceva sau Alec, ne-am venit toți degeaba aici. Și atunci i-am spus lui Alex, spune-le că m-am dus să mă culc și am ieșit prin spatele hotelului, am luat un număr și am plecat. Deci asta a fost un alt lucru care pentru mine a fost, să zic așa, surprinzător, că ei puneau foarte mult, deci fiecare lucru era
foarte bine pus la punct. Deci noi acolo avem o îmbrăcăminte în care apărăm în continuu. Eu, în prima seară, când am făcut interviu, când eram în Canada, mi-am pus rochia, mi-am pus bijuterii și când am plecat de acolo, mi-a spus când vii la interviu să mai vii cu un rând de îmbrăcăminte. Și am crezut că mă schimb, așa e scenariu, să mă schimb. Și când am terminat, zice, acum te duci, te schimbi și îmi dai mie tot ce ai avut, inclusiv bijuterii. Și am zis să-ți dau ție, zice, da, eu țin lucrurile, eu le calc, pentru că nu trebuie să arzi rochia, rochia asta va trebui să meargă cu noi pentru 3 săptămâni în continuu. La fel a fost cu cămașa lui Alec. Da, deci lucruri care, așa, când te uiți, ți se par like... Și ne-au spus, de exemplu, că au pățit în sezonul 1, apropo, când mama și-a ars rochia și le-a fost foarte greu și până la urmă au decis că o să schimbe și pentru ei cred că nu e bine ca să apari în partea aia în care tu tot vii tot timpul și povestești, să apari în două lucruri diferite, că nu mai are poate povestea. Ca un curcubeu. Ca un curcubeu, da. Un lucru major a fost la mâncare. Am văzut eu 13 oameni așa muți. Aia înseamnă că noi avem gust bun la mâncare. Bucătăria foarte bună. Da. Ei erau for life. Da, prima oară, primul loc unde am mâncat a fost o pizzerie, care pentru noi nu era... Deci, nu era mare șoc. Nu era mare șoc, să spunem. Dar mititei, cărnați. Dar pe urmă când am ajuns, da, că una... Ce era mămăligă și toată lumea, wow, dar acolo. Da, a fost o filmare la restaurant cu Alec, cu un prieten de-a lui din copilărie care nu apare, au decis să nu o pună. V-am spus, au făcut foarte multe care nu s-au pus și ei de câte ori mergeam undeva, tot ce era set-up-ul pentru toată lumea să oprea și toată lumea începea să mănânce. A fost cu un șef de la Șef la Cuțite, care la fel a făcut tochitură sau nu știu ce ai făcut. Deci erau pur și simplu, deci mai aveau un pic și lingeau masa. Avea camera pe spate așa, sau nu, pe stânga casa și cu o furculiță în mână. Așa. Deci era, mai camera, și au spus că le-a plăcut foarte mult. Cum a zis Ale, că am venit cu o echipă mare, în total au fost 13 persoane, 15 cu noi. Da. Au fost și echipa română, dar... Da, plus echipa română, că a fost o echipă din România. 4 sau 5 au fost, da. Care au avut grijă de toate aprobările care trebuiau în România și au fost camere, cele 4 camere care tot timpul, să zic, ne urmăreau. A fost o persoană care făcea în continuu poze și asta era foarte stresant, pentru că deci tu erai tot timpul normal, te gândeai la camere și la microfon, că camerele alea mergeau, era camera din mașină, dar fotograful făcea poze în continuu și nu știai, că știi când stai, te gândești, faci o poză, acum focus pe poza, n-aveai cum, pentru că tu mergeai pe stradă, te întorceai, făceai lucruri, de exemplu am filmat unde o să apară, unde am fost eu la covrigi, cum zicea Ale, că eu am o adicție pentru covrigii românești, realitatea e că nu am mâncat în nicio țară covrigi care să aibă gustul covrigilor românești. Din copilăria mea, unul dintre cele mai frumoase momente, să spunem, că noi aveam foarte puține momente frumoase în copilărie pe vremea lui Ceaușescu. Mama ne-a lăsat tot timpul și mie, soră mie, un leu sau cum era, un bani, nici nu mai știu cum era, să ne luăm un covrig dimineața, că erau covrigii calzi și mergeam spre școală și îmi luam covrigul ăsta. Această gheretă de covrigi încă există, dar este exact pe un colț așa. Și mergeam cu Alex să cumpărăm covrigi și în momentul în care ne așezam să cumpărăm covrigi, din colțul celălalt apărea cineva. Și o luam de la capăt și iar ne duceam să cumpărăm covrigi. Știi că a stat acolo o oră să cumpărăm covrigi, că la un moment dat... Și era mișto că și în mijlocul Ploieștiului mergeam în tramvai plin de persoane și uita toți așa cu telefoane, că vedeau 3-4 camera, toți acolo și că a venit Hollywood la Ploiești, fii atent la ce era și într-o intersecție foarte mare și ei cu camerele și cum se mișcau, părea foarte așa, era foarte... România este foarte căutată. Noi știm că sunt câteva filme celebre care s-au filmat aici, dar au văzut și ei și pe stradă. Noi am filmat în curte, de exemplu, când am filmat cu părinții mei și pe strada aia, de exemplu, în 2 curse filmau. Deci, care e probabilitatea ca în București, pe o stradă, bine, era în centru, pe Mihai Eminescu, dar într-o stradă ca Mihai Eminescu să fie 3 cursi și în 3 cursi să se filmeze ceva. Deci după ce ne-au selectat și după ce ne-au luat, normal că
cum am spus, eu vreau să arăt lucruri, să zic așa, care erau mai reprezentative și dacă întreb pe cineva în Canada, dacă spui România, nu știu care e capitala României, dar cu siguranță știu că există Nadia Comănești, că există Hagi, dar cel mai mult știu că există Dracula. Vampiri. Și vampiri. Deci ăsta este orice spui, dacă spui Dracula și vampiri, toată lumea știe că ea e România. Noi suntem 10, nota 10 la Halloween, la costume. Da, la nota 10 la costume. Cu plăcere, Canada. Și atunci eu am zis, vreau să mergem la Castelul Bran. Deci una dintre lucrurile că i-au întrebat cam ce vrea să arăți. Și am zis, eu vreau să arăt Castelul Bran, că știam că ei toți sunt, deci toată lumea când o să uite acum și o să așa, toată lumea vrea să-l arăt pe Dracula. Am fost dezamăgită pentru că atunci când ne-am dus spre Brașov, era în ziua aia când făceam Mândra și zona Brașov, ei mi-au spus, nu oprim la Castelul Bran. Și l-am întrebat pe cel din România, care se ocupa, și i-am zis, dar de ce nu oprim la Castelul Bran? Și a zis să mergem în cetatea Făgărașului, pentru că la Castelul Bran a fost cu mult peste bugetul lor, pentru că pentru fiecare aveau un buget și nu putem să facem la Castelul Bran. Eu tot am oprit, deci când ne-am dus prin spate, când am ieșit după cheia, noi ne-am întors și ei au luat un shot după stradă, deci după drum, pentru că eu vroiam să apară Castelul Bran totuși. Și când am mers la cetate, pentru că noi ne-am oprit la cetatea Făgărașului, pentru că nu ne-am oprit acolo să iei shot-uri, să ridice drona, deci era un pic, îți lua ceva timp pierdeai. Chiar a fost prima oară când Jim, directorul, chiar s-a enervat, și-a scos șapca și a dat cu ea de pământ, a fost la cetatea Făgărașului. Noi când am ajuns acolo, noi am avut bucata în care puteam filma jumătate de oră. Deci erau 30 de minute pentru care ei plătise ca să filmăm și noi am ajuns târziu și cei de la cetate au spus, ați avut de la, nu mai știu, vă dau un exemplu, de la ora 2 la 2 jumate, ați ajuns 10 minute, aveți de la 2 și 10 la 2 jumate. Deci astea au fost câteva lucruri care pentru ei a fost așa un pic mai... cred că nu se așteptau sau poate... În general erau foarte degajați. Echipa care am filmat noi, filma pentru National Geographic, filmau, ei plecau tot timpul și se plimbau și să zic eu, cred că li s-a părut un pic cam... cu multe constrângeri în România ce puteau să facă, că mereu când scoteau camera li se spunea nu poți să filmezi aici, că noi nu am luat aprobarea ei sau nu, dar ei filmau de dragul le plăcea de ce făceau. De exemplu, au fost impresionați de biserica din Făgăraș și sunt foarte multe pentru că n-au putut să o filmeze, că nu aveam voie să o filmăm. Ei au făcut poze și apare în poze. Da, din diverse lucruri ce mai am aflat, descoperi că pot să dansez în 40 de grade, un costum de iarnă, mersi mama, idee genială a fost. Și cu șuba. Și cu șuba, da, nu, ăla a fost Alex, fai de capul lui, era campion, nu știu cum a făcut-o. Păcat că n-au ținut multe momente, că alt lucru care m-am pe surpriză la sfârșit când am văzut produsul final. Nu mă las greșit, mi-a plăcut foarte mult, a fost mișto, dar au fost foarte multe lucruri care s-au filmat și nu s-au făcut la sfârșit, nu s-au pus în derulare, care face sens că era, cum a zis mama, un fir roșu, dar era o poveste care trebuia să găsească și să o ține. Dar aia mi-a plăcut foarte mult, chiar și dacă n-a fost în film, mi-a plăcut să fiu acolo și să am oportunitatea să încerc să gătesc ceva mai tradițional românesc, care eu acum am întors acasă, după aia chiar m-am dus unde lucrez eu la aeroport și am făcut la echipaj acolo toți, am făcut mămăligă ca să vadă cum e, știi? Okay. Deci, la tocăniță era un pic cam complicat, dar mămăligă era destul de ok, am încercat cât am putut. Și chestia asta a fost interesant. Da, și glumesc acum cu dansul la fel, dar același lucru mi-a plăcut ce aia trebuie să ies afară din comod, din comfort zone, cum spune pe engleză, și aia mi-a plăcut foarte mult. Cred că și acolo după ce au terminat să filmeze, m-a lăsat în pace, că ei pregăteau altceva să filmeze și în loc că de obicei eram plictisit, știi, 30 de minute și o oră se dau camerele și eu trebuia să aștept acolo și eram și anxios, îmi întrebam, mama, ce faci acum, că tu știi, eu nu știu, și același cu dansul, m-am pus în fața străzii și eu acolo făceam pas stânga-dreapta, până am auzit muzica și atunci hopa. Dar dansul a fost parte din surpriză, care trebuia să o fac, asta a fost surpriza și el mereu îmi spunea, când am mers atunci la Mândra pe drum, îmi spunea că ce facem și când e surpriza, așa, surpriza o să fie la Mândra. Și gândindu-se poate chestia asta culturală și știa cât... Și a zis, te rog frumos, orice, dar să nu mă pui să dansez. Și eu știam că asta o să facă, că era deja... Nu, bineînțeles, nu.
Momentul meu special ce a fost era cu bunica meu, că eu când eram mic și stăteam aia țară, alergam ori cu mâinile afară, mă făceam avion, disă dimineața până seara, ori zburam pentru nu știu cine astăzi ce avion, eram în visele mele, cu capul în nori, efectiv. Și mai și mă jucam cu pui, care făceam clase de zbor acolo, eram cam sus și... anyways, îi spunea că o să fac acolo o pistă ca să poți aterizeze într-o zi. Și, îi spuneam că o să te zbor și nu știu ce și cu cât trece timpul și realizez, nu știu când va fi următoarea șansă, am zis, un lucru care vreau neapărat e dacă puteți să organizați cumva să zbor, că nu știu dacă mai va veni din Canada vreodată și eu am licență canadiană, nu pot să zbor avioane românești, dar cu un instructor lângă mine ar putea să fie măcar așa șansă, bineînțeles. Și s-a făcut, ce a fost foarte tare, că gluma cum ți-am spus și ție, la noi e ziua aia în Canada, take your kid to work, e să-ți aduci copilul la muncă, să-i arăți cum muncește. Asta a fost pentru mine, să-mi aduc bunica meu, să-i arăt, uite, asta e biroul meu, aici fac documentele, chestii, aici am faxele, anyways. A fost special, că și pentru mine, ține minte, noi am zburat asupra nu doar casa lui, dar și unde am crescut o parte din viața mea și m-am uitat și am putut să-mi imaginez cum alergam eu și visam într-o zi să fiu pilot și acum puteam să mă văd, uite că eu nici măcar că am devenit pilot în Canada, dar chiar m-am întors și am zburat în avion deasupra locului unde s-a petrecut. Deci a fost și un moment super special pentru mine, că acolo a fost un epicentru într-un fel. Dar, era lipit de geam, mă uitam în spate, explicam și era focus peste Ploiești, deci era super fain, mi-a făcut foarte mult. Cea mai mare provocare la mine a fost să pot să stau maxim 2 minute fără să plâng când vorbeam despre ceva. Nu știu de ce, dar a fost, cred că directorul de producție avea un magic wand care tot timpul știa exact ce să mă întrebe și începeam să și vede că de multe ori încep și vorbești și sunt așa de naturală și într-o dată încep să plâng, pentru că pur și simplu nu te puteai abține. Deci pentru mine a fost cum am și zis, un emotional roller coaster. Pentru mine nu necesar că a fost un moment greu, dar eu văd registrarea asta ca 2 părți. Partea întâi și partea a doua, care partea întâi era pure emoție și toată săptămâna de la ziua întâi până la ziua a 7-a doar se acumula și eu mă abțineam și până la sfârșit, ultima zi mi-am dat drumul, că nu m-am putut și mă gândeam, n-am ce să fac, trebuie să pun niște întrebări care știu că vor fi dificile pentru ea. Era și o curiozitate, bineînțeles, că e pentru show, dar era și un moment pentru mine să învăț despre țară și despre istoria familiei, deci nu era necesar doar ca să pun o scenă. Eu chiar vreau să și învăț din câteva lucruri, să mai aflu partea ce au ținut. Era că eu chiar n-am știut că ei au plecat fără să spun părinților, deci asta m-a luat prin surprindere, aia a fost ceva nou care am învățat pe episod.